Bună ziua, dragii mei, sunt Tarotela cu o nouă etalare pentru cei cu Soare, Lună, Venus, Ascendent, Nodul Nord în Capricorn. Etalare pentru ianuarie 2022. Deja am intrat în 2022, dragii mei, și înainte de a începe etalarea, vreau să vă urez la mulți ani. Să... Ah, scuzați-mă, mai am dureri. Să fiți sănătoși, să vă bucurați de cele mai minunate momente pe care viața ne le poate oferi și acestea se întâmplă în momentele în care suntem sănătoși și ne iubim pe noi, ne bucurăm de viață și da, și mai frumos este să fim iubiți de oamenii pe care iubim. În fine, să vă bucurați de dragoste, de sănătate, de reușite. Sunteți oameni ambițioși și știți, mie îmi plac capricornii și niciodată nu mă hazardez să-i asociez cu acea carte, diavolul, nu. Diavolul înseamnă altceva, nu doar zodia capricornului. Capricornii pot fi oameni minunați, cel mai bun prieten al meu este capricorn. Prieten în sensul de colaborator, prieten de suflet. Și recunosc, da, este ambițios acest om, dar și foarte profund. Deci, dragii mei capricorni, săriți peste cei care vă consideră niște încornorați. Nu, nu sunteți, decât dacă vreți. Oricine poate fi, orice zodie poate să fie un mic diavolaș, nu? Diavolaș în carne și oase, dar depinde de noi ce alegem să manifestăm, nu? Îngerul sau demonul din noi. Eu sper să manifestați tot ce mai bun, varianta voastră cea mai bună în acest an. Este un an provocator despre care sper să vorbesc cât mai curând, să aștept să mă fac un picus mai bine pentru că vreau să am un video să vă văd, să mă vedeți. În fine, eu vă văd așa, cu al treilea ochi, îmi închipui cam cum sunteți. Dragii mei, hai să începem etalarea. În timp ce am amestecat cărțile pentru energia generală, am vrut să se arate 3 de aer. Și asta îmi confirmă alte cărți care au apărut în al doilea set de cărți. 8 de cupe și nebunul. Și o să vedeți la capătul setului de cărți ce a rămas. Unii dintre voi aveți a face cu o dezamăgire. Voi știți, nu stau acum să interpretez, să zică mie cineva că, vai, că nu, capricornii m-au dezamăgit sau capricornul a fost cel care mi-a frânt inima. Asta e o altă poveste. Vorbim acum despre cei cu planete. Soare, Lună, Venus, Ascendent, Nodul Nord în Capricorn. Și unii dintre voi aveți o durere pe suflet, da? E o dezamăgire. E o dezamăgire. În legătură cu cineva, probabil comunicarea nu a fost, pentru că 3 înseamnă comunicare, nu a fost așa cum ați fi vrut. La capătul setului de cărți se vede o regină de foc, o persoană pasională în energia sa feminină, creatoare, dar și un 5 de foc, și un mesager de foc. Acum posibil și un suflet pereche și dorința de a manifesta acest suflet pereche. Unii dintre voi, dintre toate opțiunile pe care le aveți, aveți un suflet pereche în preajmă. Și când vorbesc de suflete perechi, să știți că mă gândesc la prietenii despre care tocmai am vorbit, da? Prietenii profunde, colaborări fructuoase, acelea oameni care ne ajută în momente speciale, acelea sunt suflete perechi. Nu doar iubiții noștri și o să vorbești despre suflete perechi și karmice la un moment dat. Deci aveți, sunteți conectați într-un fel sau altul la cineva, într-un mod foarte profund. Vă doriți comunicarea, dar pentru unii, ori în preajma voastră, ori în preajma lor, există un personaj cu 5 de foc și regina de foc. Asociez un pic de gelozie. Voi știți pentru cine e valabil, că poate nu e valabil pentru toată lumea. Dar posibil această gelozie, pe această conexiune profundă pe care o aveți voi cu cineva, să producă această dezamăgire. Ar mai fi o variantă, dar uitați unde am deschis la 8 de aer. E un blocaj mental, este o senzație că nu vi se deschid porțile. Nu vi se deschid porțile și nu puteți avansa într-o anumită direcție. Dar, dacă ar fi să interpretez altfel, mai există printre toate opțiunile acestea, 7 de cupe magicianul,
și 2 de cupe. Un personaj care vă inspiră. Regina de foc poate să fie și un personaj. Deci, această carte îmi transmite mai multe mesaje, ca să înțelegeți. Îmi vorbește și despre un personaj care vă poate inspira să vă luptați în continuare pentru idealul vostru, pentru visul vostru, pentru ceva creativ. Pentru mine focul e sursă de inspirație. Muzică, poezie, dans, arte vizuale, scenografie, da? Ceva de genul acesta, pentru unii dintre voi. În cazul în care chestiunea cu gelozia este sau nu valabilă. Dar în plus, repet, există și un personaj în viața voastră pe care mi-aduc aminte că l-am tot văzut. Prin soare la un moment dat, tot cărți de foc, tot apărea în poziția sfatului. Deci acest personaj care vă aduce lumină și căldură într-un fel sau altul, într-un departament al vieții în care este umbră, durere, dezamăgire. Și repet, chiar au fost niște probleme în viața voastră. Iar apare 7 de cupe, dar aici 5 de cupe. Temperanța, luna, multe, multe emoții, steaua, da? Și iar văd cu temperanța și cu steaua, văd un personaj iar care vă inspiră, repet, aceeași poveste într-o altă variantă, să zic, imagistică, da? Vă inspiră să vă vindecați și să vă căutați destinul, eventual să lăsați dezamăgirile. 8 de cupe e un personaj care își începe sau este, poate de unii ați început deja, dar se pare că dacă n-ați început, începeți acum, că tot e prima zi în care, da, ne bucurăm de acest 2022. Vreți să lăsați în urmă apele tulburi, să lăsați cupele goale, dezamăgirile, 3 de spade despre care am vorbit, lacrimile, tristețea, regretele, poate și doliu, depinde, variază de la om la om. Sunteți hotărâți, eu zic că sunteți voi. Dacă cineva v-a lăsat casa de la zero, posibil și asta, și atunci sunteți dezamăgiți. Dar, repet, ce se manifestă într-un plan cu cineva, adesea se manifestă și cu noi. Pentru că în preajma noastră atragem oameni care oglindesc ceva. Nu? Și atunci, dacă ei oglindesc ceva, asta înseamnă că dacă ei vă părăsesc și voi, sunteți forțați de destin. Sunteți forțați de destin să vă căutați calea în altă parte, vindecarea cu steaua și cu temperanța. Să vă înțelegeți emoțiile, să vă înțelegeți fricile și asta înseamnă să ieșiți din 5 de cupe, din regrete și ca să ieșiți, evident, trebuie să faceți pașii. Să începeți călătoria către 9 de cupe, către dragoste față de voi și o creștere spirituală și emoțională. Repet, pentru unii posibil să fiți la început de drum sau în această călătorie. În această călătorie pe care poate ați început-o mai de anul trecut, variază de la om la om, să fiți undeva într-un moment zero, într-un punct, la o intersecție. Să întâlniți pe cineva și să se manifeste, rămâne de văzut ce. Ia uite, am deschis la... Da, v-ați păcălit în legătură cu cineva. 7 de aer, 2 de foc. Dacă simțiți că v-ați păcălit, concentrați-vă pe vindecare. Ia uite, 9 de monede și asul de cupe, iar personaj care vă inspiră spre independență, spre vindecare. Și dacă nu-i personaj, că până la urmă sunt mulți oameni care ne pot inspira, da? Și o carte și un interviu și o etalare și multe lucruri ne pot inspira dacă vrem. Ideea e să intrați voi în această vibrație de oameni puternici, că sunteți puternici și capabili să treacă peste supărări. Poate că am stat prea mult la aceste explicații, în loc să, ia uite, sunteți aici, regina de monede, în loc să fac etalarea propriu-zisă. Dar hai să vedem etalarea propriu-zisă, energia generală. Up. Capricorn, energia generală. Queen
nu-i place că nu vede cărțile, că ne amestec, să-i fie de bine să asculte în altă parte. Nu-mi permite poziția. Acum să vă arăt când amestec cărțile. Voi auziți, e suficient. Dacă nu aveți încredere, chiar nu mai ascultați. Că nu aveți încredere în nimic, știți? Regele de apă. Interesant. Este o energie masculină, emoțională. Este un personaj, pentru mine regele, interesant și nouă de pământ pe care l-am văzut mai devreme, că e bărbat, femeie, oricine poate fi. Posibil să fie o femeie în energia sa masculină, activă, care e capabilă de empatie și de consiliere. Pentru mine regele de cupe și regina, dar mai mult regele de cupe, poate fi un consilier pentru cei care au nevoie. Ia uite! O dragoste profundă pentru un personaj independent, unii dintre voi, lui de cupe și nouă de pământ. Acum, zodii, apă-pământ apare, dar nu e obligatoriu, repet. Poate să fie oricine. Da, și iar apare această regină de foc, persoană, aș spune, pătimașă cu 5 de foc. S-ar putea să trebuiască să alegeți între două persoane. Rămâne de văzut. Variază de la om la om. Pentru că o etalare colectivă nu poate să fie valabilă chiar pentru tot numărul de oameni care ascultă această etalare. Încercați să vă selectați cu grijă, cu mare grijă informațiile. Eventual nu ca să faceți vizionări, dar puteți să mai reveniți asupra unor etalări din când în când, ca să le înțelegeți mai bine, pentru că acum, fiind la început de lună, posibil să nu le înțelegeți, pentru că de-aia le facem, în principiu, un pic înainte. Regele de foc. Dacă sunteți voi cu o dragoste profundă pentru cineva și arătați puțin din ceea ce simțiți, e de înțeles. Când este mult, nu poți să copleșești un om. Asta e chiar de înțeles, adică nimeni n-ar fi capabil să înțeleagă întregul ocean de emoții. Poate e altcineva care simte multe emoții pentru voi. Vedeți. Regele de foc e o persoană peste 40 de ani, iar o persoană responsabilă din punct de vedere emoțional. Cum am zis mai devreme, când e dragoste, când sunt emoții multe, un om responsabil arată doar o parte. Cine are pretenția să le vadă pe toate, s-ar putea să aibă prea mari pretenții pentru că n-ar fi în stare să le înțeleagă. E ca și când ar veni un tsunami peste noi. Dacă ar exprima acest rege de apă tot ce simte, am fi năvăliți de un tsunami de apă și nu cred că își dorește nimeni așa ceva. Așa că uneori e bine, mai cu măsură, mai cu măsură. Că sunteți voi, că e altcineva, vedeți. Dar e o energie frumoasă. Interesant, vedeți și voi cum parcă prinde un peștișor. Peștele înseamnă abundență. Peștele înseamnă noroc, înseamnă și credință, înseamnă foarte multe. Dar parcă prinde în mână un peștișor. Că sunteți voi, că e altcineva, veți trăi și veți vedea. Hai să vedem. Ianuarie 2022. Capricornie. Și capricoance. Ce frumos, mă bucur pentru voi. Puteți să fiți voi. Puteți să fiți voi pentru că, și nu no matter the age, da? Nu contează vârsta. Măi, eu știu, capricornii pot să fie foarte mai maturi decât cei de vârsta lor. Asta știu din experiență. Bine, ori fi și ei maturi. Ori fi, nu e treaba noastră sau treaba mea. Eu spun din experiență că știu oameni foarte maturi. Chiar tineri. Astfel de cupe în sufletul vostru. Pe de-o parte, pentru că am văzut top de cupe, trei de spade, conflictele acestea care sunt, poate gelozia cuiva, dorința de a, sau dacă nu e gelozie, poate să fie dorința voastră de a vă zbate cu concurența într-un anumit proiect. Pentru că știți, dacă lucrați într-o zonă creativă, repet, bătele pentru mine înseamnă creativitate, inclusiv marketing, management, și acolo trebuie să fii creativ. Trebuie să faci față concurenței, pentru că e mult de luptat ca să ajungi la un anumit punct, la acest nouă de monede, la preîmpărăteasă, la independență, la satisfacții, la reușite. Și posibil o colaborare cu cineva ar putea și cu magicianul să se manifeste
și să ducă la un anumit rezultat. Veți trăi și veți vedea, repet, în sufletul vostru dorința de vindecare, că tot am văzut dezamăgiri, dar și de hidratare, că toți sunteți semn de pământ. Poate că aveți nevoie să beți mai multă apă unii dintre voi. Nu vin apă. Posibil un semn de apă în sufletul vostru, dar nu m-aș fixa doar pe asta, ar fi prea puțin să spun. Poate o nouă dragoste să se nască, dar, repet, nu e obligatoriu să fie o nouă dragoste, așa ca în povești, poate să fie dragoste față de voi, dorința de a colabora cu cineva, de a... de a manifesta ceva frumos. Ia uite ce frumos! Provocare este regina de monede. Teoretic n-ar trebui să fie o provocare, ar trebui să o clarific. Să vedem și celelalte cărți. Provocarea ar fi un alt personaj, o altă femeie, poate să fie mamă, sau o relație de lungă durată, dacă simțiți că ceva nu se naște undeva în sufletul vostru, probabil e un personaj cu care ați comunicat sau ați avut o relație pe un anumit termen. Regina de monede înseamnă pentru mine soțul sau soția, pentru cei care sunteți, da? Căsătoriți. Dar vedem. Pentru că înseamnă foarte mult. Regina de monede înseamnă și stabilitate. Și aici este provocarea. Cum vă căutați stabilitatea, creativitatea aceasta care produce și bani, nu doar să faceți produse, să faceți... Regina de monede face produse. Da? E... aduce în plan material inspirația divină pe care o primește, creativitatea pe care o manifestă. Și aici e provocarea. Interesant. Vedem ce alte cărți arată. Cum aduceți în material această emoție, această dorință de vindecare și dorință de stabilitate? Dacă ar fi să interpretez așa, aici trebuie să alegeți. Ce e mai important, stabilitatea sau vindecarea emoțională? Că poți să ai stabilitate financiară, dar să fii rănit în interiorul tău. Și atunci, eu zic că mai important ar fi vindecarea și apoi, odată vindecați, puteți să lucrați, nu? Ca orice om care e sănătos poate să lucreze și să manifeste spor și abundență. Sunt multe interpretări, dar, repede, să vedem. Între cu 6 de cupe. Un suflet pereche, o prietenie din copilărie, un personaj pe care l-ați recunoscut sau care v-au recunoscut, opa, haideți să vedem, să nu, eu n-aș zice că sunteți voi. Dar cu 6 de cupe și diavolul este un fost o fostă pentru voi. Și unul și celălalt, ambele cărți, reprezintă foști, ca și altă interpretare. Și atunci, un fost o fostă față de care energia este foarte toxică, adictivă. Interesant, în viitor, 10 de bute. Și, ah, ce frumos, regele și regina de cupe. Care o fi, cu alte cuvinte, în prezent, puteți să fiți prin acest 2 de cupe alături de cineva care vă înțelege. Sau cineva care vă înțelege să fie alături de voi. Și, repet, să vă susțină. Să vă găsiți independența, reușite, să manifestați reușite. Ce frumos, regina de cupe. Că o fi alt personaj, cu marcaj puternic în semn de apă. Poate că sunt unii capricorni care sunt emoționali. Eu știu că pot să fie și capricorn emoțional, dar variază în funcție de planetele lor. Dacă ați fi unii dintre voi, ați fi într-o energie foarte generoasă și foarte empatică. În care vreți să vă implicați tocmai pentru că intrați în acest proces de... N-am baghetuța. Intrați în acest proces de vindecare, începe să doriți să-i vindecați și pe alții. Dar, dragii mei, aveți grijă să nu vă puneți prea multe responsabilități în cărcă, pentru că, știu, capricornii au această tendință. Unii dintre ei, cei care sunt într-o energie mai asumată. Pentru că 10 de bâte în viitor arată ca un personaj care are multe, multe
Și pe suflet și de făcut. Ce mai simt? Interesant. Hai să mai vedem ce alte cărți. Am zis, simt că sunt două persoane și trebuie să alegeți. Cea care este sănătoasă, emoțional și mental. Ia uite ce frumos, apropo de alegeri. Deci, până la urmă, intuiția asta e conectată la ce trebuie, da? Sfatul, doi de monede. Alegeți moneda albă sau moneda mai întunecoasă. Cea care strălucește sau cea care e în umbră. În umbră e aici. Aici este în lumină. Da? Dacă nu alegeți corect, veți reveni iar la acel ciclu în care sunteți legați. Sunteți legați de prea multe responsabilități. Eu de exterior, asul de spade. Interesant. Comunicarea cu cineva ar putea să vă inspire. E un as. E una dintre cele mai pozitive cărți de aer, da? Poate că e un semn de aer pentru unii dintre voi, poate, dar nu obligatoriu, repet, nu mă fixez, nu vreau să fixez o carte pentru o zodie, pentru că este imposibil, este absurd. Este absurd, pentru că noi manifestăm și Marte, și Venus, și Lună, de-aia puteți să ascultați Capricorn și dacă aveți Lună, și dacă aveți nodul Dorn, și dacă aveți Venus, și să luați de acolo ce vi se, simțiți că vi se potrivește. Exterior, un as de spade, comunicarea cu cineva, o comunicare clară, fără ascunzișuri. Eventual, victoria cuiva să vă inspire iar. Victoria cuiva să vă îndemne să mergeți și voi pe calea aceea. Și dacă ar fi să alegeți acea cale 10 de bâte, nu mai e epuizant, este doar o perioadă de asumare conștientă. De ce vă este teamă? Ia uite. De 10 de spade, de trădări, de suferință. Că nu mai încheiați ciclul acesta de o relație karmică pentru unii dintre voi. Dar știm bine că relațiile karmice ne învață niște lecții. Ce vă doriți? E extraordinar! 9 de monede. Doamnelor, știu, multe capricoance vor să fie independente, da. Bine, că sunteți bărbați, femei, nu contează. Ideea este că vreți să fiți independenți pe picioarele voastre. Să nu depindeți de nimeni. Și asta e bine. Vă înțeleg și vă susțin. Dacă vă doriți un anumit personaj care manifestă lucrurile acestea, e de înțeles. Are valoare 9 de monede. Acest personaj e prețios. Ce reușiți să faceți? Ia uite cum a revenit 8 de cupe. Vă lăsați în urmă, ia uite, trădările, adicțiile, fricile, ego-ul al vostru, al altei persoane. Și hai să includem în acest diavol și pe ale noastre, nu doar pe ale celuilalt, da? Pentru că toți avem frici. Să nu spuneți că voi nu aveți frici, că voi nu aveți vreo tendință negativă, să zic. Uite, eu mănânc dulciuri, recunosc. Una dintre marile mele probleme, de care încă nu m-am dezlegat ar fi. Da? Dulciurile. Am dat un exemplu, da? Pentru alții poate să fie fumatul, care, eu știu așa, pentru alții altceva. Toți avem adicții, frici, orgolii. Dar, repet, cu aceste două cărți aveți un fost, o fostă. Care încă stă acolo în umbră și atârnă ca, nu știu, atârnă ca o amintire. E o amintire dureroasă. Pentru ei, pentru voi, pentru amândoi. Ce frumos, am tras următoarea carte. După 8 de cupe apare Cavalerul de cupe. Eu zic că o să vă întâlniți cu cineva mai spre sfârșitul, nu știu, la un moment dat, în ianuarie. Ce reușiți să faceți? Deci mergeți către 9 și în momentul în care mergeți către 9, vă transformați. Și începeți să oferiți din lecția pe care o veți fi învățat.
Dar, repet, înainte de toate, trebuie să vă vindecați. Fără vindecare nu faceți nimic. Cavalerul de cupe. Pentru unii e posibil să lăsați ceva neplăcut în urmă și să mergeți cu sufletul deschis într-o nouă direcție, pentru că aveți doi ași, asul de spade și asul de cupe. Și iar aveți două regine. Pot să fie și femei. Nu, că pot să fie și bărbați, vreau să zic, da? Două regine și o preîmpărăteasă. Iar simt că pentru unii trebuie să alegeți între două persoane. Nu întâmplător aveți la sfat doi de monede. Ce mă bucur! Am tras cu ochiul! Ce mă bucur! Doamne ajută să vi se întâmple această fericire! 10 de cupe, da? Am zis că 8 merge către 9 și în momentul în care mergeți către 9, atrageți regine de cupe, mesageri, da? Cavaleri de cupe, regi de cupe. Înțelegeți voi cum vine treaba cu atracția, magnetismul? Intrați într-o altă vibrație. Pentru că dacă nu lăsați 10 de spade și acest diavol, și probabil o anumită fixare pe material, pentru că asta înseamnă regina de monede, și întâmplător sau neîntâmplător e capricorn aici, da? Ce provocare? Poate să țină de educație, de carieră. Dar vedeți voi, dacă nu faci cu pasiune ceva, poți să ai cât spor ai avea, la un moment dat tot te roade. De-aia am zis, întotdeauna e bine să-ți urmezi sufletul și ce vrei tu să faci. Nu ce iese mai repede, ce vă atrage financiar sau vă produce creștere financiară mai rapidă. Ce frumos, Doamne, numai, măcar să rămână așa cărțile. Întâlnire cu un personaj și să vă simțiți foarte super, super. Mă bucur, vă rog, dacă se întâmplă, căutați-mă. La capătul setului de cărți am zis că aveți pe cineva gelos. Sunt mai multe cărți care mi-arată gelozia, niște cuvinte grele, jocuri mentale, atacuri verbale. Poate că acasă, cu marele preot, pentru că înseamnă tradiții, discuții. Dar asta e, dacă sunteți în nouă de cupe, treceți. E foarte frumos cum văd, dacă interpretez de la dreapta la stânga într-un fel, dacă de la stânga la dreapta altfel. Dacă intrați în acel nouă de cupe despre care am zis și veți intra, veți simți o schimbare de vibrație și de prețuire față de voi, dar la modul sincer, fără orgolii. Începeți să căpătați o oarecare atracție pentru spiritualitate, pentru credință, pentru adevăr și veți fi pregătiți să întâmpinați toate aceste atacuri verbale așa cum se cuvine. Ia uite unde am deschis iar la un as de bâte. Mare grijă la cine vrea să vă impresioneze. Studiați un pic oamenii, studiați. De-aia sfatul aveți, doi de monede. Trebuie să și alegeți, dar în acest moment cu mesajul care tocmai a venit, probabil că trebuie să studiați oamenii, proiectele, opțiunile, posibilitățile. Da? Cap sau pajură, da? Luați moneda și învârtiți și meditați. Hai să vedem, simt nevoia să clarific. Regina de monede. Clarificăm regina de monede. O dată. De două ori. De trei ori. Împăratul. Interesant. Un personaj care a vrut, iau-te cu diavolul și cu împăratul, a vrut să vă controleze. Pentru unii poate că vă reprezintă pe voi. Într-un fel de comportament foarte
Dar variază de la om la om, în funcție de educație. Dar, da, poate să vă reprezinte pe unii dintre voi foarte controlați în felul în care vă împărtășiți emoțiile și asta din cauza educației pe care ați primit-o acasă. Dar, repet, pentru unii poate să fie o mamă care vă controlează. Aici e problema. Mamă sau soție? Și la capătul setului de cărți, emoții. Toate cupele acestea pe care le-ați văzut mai devreme, da? Asul, regina de cupe, regele de cupe, da? Nu puteți împărtăși, nu vă puteți deschide sufletul în fața acestei persoane. Ce? Soț, soție, mamă, tată? Poate sunteți voi cu tatăl vostru sau cu o figură masculină sau cu șeful? Da, știu cum e. Dacă sunt oameni din familie sau foarte apropiați față de care nu-ți poți deschide inima, este greu. E o problemă care trebuie rezolvată și atunci, în exterior, cineva vă îndeamnă, vă susține, vă învață să tăiați karma, legăturile, adicțiile, da? Ca să încheiați acest ciclu de 10 de spade, care sunteți controlați, trădați, puși la punct. Unii dintre voi, poate să fie invers, nu mă interesează dacă e invers. Eu acum citesc pentru capricorni. Și e ziua lor și măcar de ziua lor țin cu ei, da? În general țin cu voi, da? Hai să vedem. Ce-ar mai fi de clarificat? 2 de monede, că e sfat. Clarificăm sfatul odată. De 2 ori. De 3 ori. Regina de spade pe care am văzut-o mai devreme, da? E aici. Regina de spade. Interesant. Și 4 de spade la capătul setului de cărți. Trebuie să analizați ceva. Pentru unii, regina de spade înseamnă o persoană divorțată sau că vă doriți voi să divorțați. Depinde de la ce vârstă sunteți și ce situații trăiți. Pentru unii, poate să însemne că un personaj cu marcaj în semnul gemenilor, balanței sau vărsătorului, face parte din aceste 2 opțiuni pe care trebuie să le alegeți. Ori ei, ori... Hai să mai vedem. Ne dăm o carte pentru sfat odată. Dacă ne arată de 2 ori, de 3 ori. Extraordinar, prințesa de pământ. Interesant și 3 de bute. Prințesa de pământ sau valetul de pământ. Acum văd sfatul altfel. Da, posibil să fie un semn de aer sau un semn... Vedeți voi, nu stau să mă fixez pe semne. Că oricine poate să fie și în varianta sa mentală și în varianta sa emoțională. Sfatul este să alegeți cu grijă, cu înțelepciune. Regina de spade este ca și energie, nu ca personaj. Este o energie foarte înțeleaptă, isteață, cultă, care știe să discearnă și poate cineva să vă inspire. O discuție cu cineva, discuțiile cu cineva, să vă inspire, să fiți și voi în această energie a reginei de spade și să alegeți corect dintre 2 de, da? De monede, moneda cea bună și în momentul în care alegeți moneda cea bună, să faceți pași, să studiați, pentru că valetul de monede e un personaj care studiază. Poate vreți să vă înscrieți la un curs. Poate vreți să deschideți, să lansați un nou proiect. Dar și proiectul ăla urmează niște pași. Și atunci o discuție cu cineva care vă învață, măi, ce ar trebui să facem? Cum ar trebui văzută chestiunea, da? Hai să punem pe hârtie, da? Sunt niște lucruri care țin de ordine mentală. Dar cu asul de spade care e în exterior, simt că e posibil un personaj înțelept, poate cu mai înțelept decât voi, de-aia apărut, mai înțelept decât voi sau mai cu o anumită experiență într-un anumit domeniu, să vă ajute să alegeți dintre 2 proiecte, 2 posibilități de manifestare.
Evident, poate să fie și între două personaje, că văd totuși aici o energie negativă a trecutului, fost-fostă sau, dacă nu e fost-fostă, poate să fie... un personaj care vă controlează la servici sau acasă. Versus un alt personaj cu care puteți avea reușite, adevăr, vindecare emoțională. Ia clarificăm 10 de bâte, te rog frumos. O dată. De două ori. Trei. 10 de spade. Asta, aveți grijă ce alegeți. Mare grijă ce alegeți. Interesant că aveți 10 de spade invers. Deci până la urmă, ar fi, dacă nu alegeți corect, vă întoarceți la acest, da, la acest ciclu. Nu neapărat cu același personaj, poate să fie cu același personaj sau cu alt personaj, dar rămâneți în aceeași vibrație în care vă atrage suferință, discuții, jocuri mentale, chestiuni, da? Chestiuni, chestiuni. Dacă nu alegeți corect. Dacă alegeți corect, vă eliberați acest 10 de spade și vă implicați cu toată forța voastră într-o nouă direcție. Hai mai dăm o carte și pentru viitor. Uite, o nouă lume. Da? Vreți să manifestați o nouă lume. Că tot am început cu 0, acum se termină cu lumea, da? 21. Bine, aici sunt mai multe cărți. Hai dăm o carte pentru viitor odată. Uf! Au sărit mai multe, dar văd temperanța. Trebuie să aveți un pic de răbdare, să vă vindecați. Am mai văzut mai devreme temperanța, dacă vă aduceți aminte. O dată, încă o dată. De două ori. Viitorul, de trei ori. Într-un viitor. 9 de monede. Eu de monede de bâte vreau să zic. Scuze, 9 și 10. Stați în picioare, învățați să stați în picioare. Dar ca să stați în picioare, poate ați avut probleme de sănătate unii. Știu, capricornii mai au probleme de sănătate la capitolul oase. Dar învățați să stați în picioare. Asta e bine. Să creșteți ca brazii. Ca asta vă doriți, da? Să fiți rezistenți, puternici. 9 și 10. Și stând în picioare, în pofida greutăților prin care ați trecut și provocărilor și durerilor, și stând în picioare, aveți încă energia să vă implicați toată forța, eu simt că e o nouă direcție, o nouă lume, cum ați văzut și voi mai devreme și ați văzut și nebunul. La capătul setului de cărți, Marea Preoteasă, vulnerabilitatea. Cinci de monede și asul de spade. Interesant, asul de spade, lună și asul de bâte. Sunt multe mesaje. Iar steaua, iar am zis, pentru unii. Da, știu că unii vreți să vă spun că un vărsător are o atracție fizică față de voi, posibil. Nu mă interesează. Că cineva cu marcaj în semnul peștilor, racului sau scorpionului ar dori să aibă o discuție, o victorie cu voi după un abandon, după o perioadă de tăcere. Nici asta nu mă interesează prea mult, dar le-am zis. Ideea este că aveți iar. Iar apare același mesaj. Temperanța și stea, wow! Un personaj care vindecă, care are calități de vindecător, clar. Persoană publică, în general, steaua. Vă inspiră asul de bâte, dragii mei. Asul de bâte nu înseamnă doar sex, înseamnă și inspirație, da? Vă inspiră să vă... Interesant. Să vă ascultați inima. Că luna înseamnă casa a patra, sufletul, asul de cupe ar putea să fie, da? Să vă ascultați inima și dacă v-ați simțit abandonați sau cu probleme financiare unii dintre voi, să o discuție cu cineva, asul de spade, iar e o discuție secretă cu Marea Preoteasă. Poate Marea Preoteasă să facă parte din acest complex, da? Steaua, Temperanța și Marea Preoteasă, da? Și 9 de monede. Dar o discuție cu cineva vă ajută să fiți deschiși, open, da? Openness, vulnerabil.
despre un capitol în viața voastră în care voi v-ați simțit singuri, abandonați, că doar ați suferit, au apărut cărțile de suferință chiar de la început, cu probleme financiare, și cineva eventual vă acordă empatie cu regina de cupe, empatie, înțelegere. Și uite, așa se naște discuția, sufletele perechi, colaborarea, co-crearea cu cineva, posibilitatea, dar depinde de voi, evident, totul depinde de noi, cum acționăm. Că la un moment dat a apărut un comentariu că nu s-a întâmplat până la sfârșitul lunii ce am citit la un moment dat. Dom'le, dar este normal până la sfârșit, adică nu acordăm un timp pământean acestor etalări. Ea e făcută pentru ianuarie, dar poate să vibreze până în martie, februarie, da? Lucrurile nu sunt chiar așa de fixe. La nivel universal nu există calendare. Și apoi, dacă nu se manifestă, înseamnă că noi nu am acționat conform unui anumit potențial și plan divin. Cărțile acestea arată o dimensiune posibilă pentru cine înțelege ceea ce vreau să zic. Și o să explic chestiunea asta într-un videoclip cât de curând, să mă simt mai bine și o să-l fac. Și o să vorbesc despre aceste dimensiuni și opțiuni, oportunități. Sunt energii. Universul acordă niște șanse. Dar dacă noi nu facem pașii necesari, nu se vor manifesta așa pur și simplu, ca o magie. Nu vine nimeni cu o baghetă și transformă întreaga viață așa cum vedem în cărți, în filme. Da? Trebuie să facem noi pașii necesari. Și la voi, în această perioadă, primul pas începe cu acel zero, cu vindecare. Și vindecarea voastră va atrage în preajmă oameni empatici, plini de compasiune, de înțelegere și adevărul. Da? Cam așa arată cărțile. Haideți să vedem și sfatul. Mai mie îmi place. Aveți doiași. Aveți 10 de cupe, aveți 3 de cupe, aveți mesagerul de cupe. Aveți atâtea cărți frumoase și poate totuși am vorbit mai grav. Sfat pentru capricorni. Și capricorni, și capricornuțe. Vreau să vină cartea, deși aș putea să o aleg în fața voastră, dacă vine mai greu. Sfat pentru Capricorn în ianuarie. Știu că unii ori să zic că, pentru că e posibil să citești așa, capricornii se abțin. Cu acest împărat, în general, capricornii se abțin să arată emoțiile. Dar depinde cu cine sunt. Asta eu vă zic clar pentru cei care mai comentați. Nu, capricornii nu arată emoții, capricornii sunt reși, distanți, prea ambițioși, depinde cu cine vorbesc. Am zis, eu, capricornii pe care i-am cunoscut, au fost foarte deschiși cu mine. Cu alții nu știu, dar cu mine au fost foarte deschiși. Deci ce frumos, sfatul, cum am zis mai devreme, cum așa arată, practicați. Compasiune, empatie, recunoștință. Asta e regina de cupe. Asta e sfatul. Și intrând în această... Dar n-ai cum să practici așa ceva decât dacă ești un om vindecat de orgolii, de friși, de mândrie, de ură, de eu știu ce mai ce sunt, da? Și tot începe de aici, din suflet. Când sufletul e deschis, n-are cum să nu simtă și suferința altora și bucuria altora. Și cu cineva veți fi, cel puțin cu o persoană. Interesant, vedeți ce mesaje vin? Eliberați-vă de aceste blocaje. Împăratul e un blocaj, diavolul e un blocaj, da? Ce mai zice? Hai să mai tragem cu coada. Ia uite, să tragem cu coada ochiului. Aveți încredere că totul va fi bine. Și ce am văzut marele preot, da? Învățați să aveți încredere. 9 de cupe și marele preot. Că totul va fi bine. Cam atât. Mai, e frumos! Doi ași! Vă pup, vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală și încă o dată la mulți ani. Vă pup, ia să fac o inimioară? Hai, pa, pa!